Doamnelor și domnilor, aceasta este faimoasa pistă pe care faimosul pilot de curse Racer McQueen va sări peste o groapă plină de țepi. Uitați și noastră țepi printr-un semicerc, în flăcări. Mă rog, acum noi prindem flăcări pentru că ne-am dat foc. Și au încercat să supraviețuiască. Pentru informarea noastră, majoritatea populației a votat că nu va reuși să supraviețuiască. Rămâne de văzut. Nimic nu e imposibil pentru Racer McQueen. Și uitați și pe Racer McQueen, domnilor și domnilor. E nerăbdător să sară. Să se dea drumul la flăcări. Domnilor și domnilor, s-a dat drumul la flăcări. Racer McQueen este gata să sară. Și a sărit prin flăcări, doamnelor și domnilor. Și a supraviețuit, doamnelor și domnilor, să revedem faimoasă săritură. Și să dau drumul la flăcări, doamnelor și domnilor. Uitați-și pe Racer McQueen. Se pregătește să Uhu! Ce mai săritură!